Deci folosim un pic de permanganat. După care facem următorul lucru. Iau un pic de acid sulfuric, un pic de alcool izopropil. Și facem așa. Să vedeți câte șmecheri e un chimist. Punem câteva picături de acid sulfuric concentrat. Așa, se va forma un heptaoxid de mangan. După care, sperăm să nu puște foarte tare, că e cam mult. Am pus cam mult permanganat. Bun, dacă pușcă și nu mai vedeți nimic, să știți că e ok. Deci în felul ăsta aprinde un chimist focul. De cum vedeți, nu are nevoie de chibrite. Pur și simplu de un oxidant puternic, de un acid, de un acid care se formeze. Aici s-a format un compus numit heptaoxid de mangan foarte instabil, care în momentul în care intră în contact cu substanță organică, se autoaprinde, imediat are loc